O gamă largă de produse din piatră și elemente de piatră utilizate în arhitectură și design au fost prezentate la expoziția din Cluj-Napoca, care timp de 3 zile a fost capitala pietrei din Europa de Sud-Est. Transilvania Stone Expo, organizat în premieră la Cluj-Napoca, este un eveniment de profil dedicat profesioniștilor din domeniu și celor care iubesc piatra naturală. În epoca modernă, deja piatra, deși un element, iată, oarecum îmbătrânit, ați putea spune tehnologic, rămâne unul dintre cei mai buni prieteni ai omului, pentru că, așa cum vă spuneam, din cauza faptului că piatra a fost primul adăpost, primul pânte care i-a protejat viața, în continuare, orice am zice, întotdeauna cel mai bine acasă te simți înconjurat de piatră. Peste 40 de firme expozante din România, Italia, Ungaria, Polonia, Bulgaria și Serbia au transformat Clujul timp de 3 zile în capitala pietrei din Europa de Sud-Est. Din ce în ce mai mulți constructori și arhitecți folosesc și recomandă folosirea pietrei naturale datorită calităților sale, unicitate, varietate, rezistență și durabilitate, valoare adăugată.